Și aici am să vă văd pe toți. Excelent. Hai să văd și aici. Bun. Hai, bun. Deci workshop-ul de astăzi. Deci astăzi vom discuta despre modelul comunicării NLP. NLP vine de la programare neurolingvistică. Stați puțin să vă închid și microfoanele pe acolo, pe la voi. Gata, mai dau un mute pe unde mi se apare. Ok. Vom discuta despre modelul comunicării NLP, programare neurolingvistică, și despre acest concept, percepția este proiecție. Am povestit de foarte mult despre acest lucru. Haideți să vedem și astăzi, din punct de vedere teoretic, ce înseamnă acest concept. Acesta este un citat foarte drag mie. Sunt om și nimic din ce e omenesc nu-mi este străin. Spus de Terențiu, undeva înaintea lui Hristos ca perioadă, acum foarte, foarte mulți ani. Și cumva îmi place să leg această maximă de acest concept, percepția este proiecție, și cumva până la final scopul este să legăm această maximă de acest concept, sau cel puțin de această teorie. Și avem modelul comunicării NLP. Deci modelul comunicării NLP vine de la programare neurolingvistică, este o școală derivată din zona de hipnoză, lingvistică, așa cum îi spune numele, și ideea de cum programăm mintea astfel încât să obținem excelența umană. Deci este o școală care are acest model al comunicării. Deci când spun model, este un model de reprezentare. Mai sunt și alte modele de comunicare pe lumea asta, mai sunt și alte modele de a privi, de a interpreta aceste lucruri de la nivel intrapsihic. Pentru mine acest model mi s-a părut și mi se pare în continuare extraordinar de simplu, pentru că, nu știu, pune așa cumva lucrurile într-o schemă destul de simplu de înțeles. Și avem așa. Noi acum suntem într-un webinar și acest webinar este un external event, adică un eveniment extern, care este perceput de către voi toți prin intermediul simțurilor, respectiv vizual. Vă uitați acum la acest PowerPoint, auditiv îmi auziți vocea, olfactiv, ok, poate mirosurile pe care le aveți parfumate prin cameră, gustativ, ce ați mâncat mai înainte, ok, este și acesta un simț cu care voi în momentul prezent sunteți conectați, și kinestezic, adică ce senzații corporale aveți în momentul prezent când sunteți la acest webinar. Bun. Acesta este evenimentul extern pe care voi acum îl percepeți. Toate informațiile în fiecare secundă pe care voi le percepeți sunt la un număr de 12 milioane de bits pe secundă. Deci atâta informație percepem noi în fiecare secundă. Este extraordinar de mult. Adică un telefon de 256 de giga sau 100, adică s-ar umple, telefoanele pe care noi le avem, care sunt de sute de giga, s-ar umple în câteva ore. Doar pentru că noi nu putem să stocăm atât de multă informație, ce facem? Începem să filtrăm informația prin următoarele filtre, respectiv ștergere, delete, distorsiune și generalizare. Și ce face mintea noastră subconștientă? Păi șterge informația, adică voi în momentul prezent poate nu sunteți conștienți de cum se simte degetul mic de la picior, pentru că este o informație irelevantă pentru această prezentare sau de sunetele care sunt în jur. Deci mintea subconștientă șterge informația de care noi nu avem nevoie. Partea, haideți să spunem așa, de umbră, că o să discutăm puțin mai târziu de umbră legat de acest subiect, este atunci când noi ștergem informații sau simțuri sau emoții sau calupuri de informații atunci când avem de-a face cu o situație dificilă. Deci mintea subconștientă, și poate aveți experiența în care spuneți, băi, nu mi-aduc aminte sau nu am amintiri până la o anumită vârstă. Aceasta este o funcție de ștergere a minții subconștiente. Teoretic nu s-a șters, informația este acolo, ea doar nu este accesibilă. Deci pentru a putea să ne protejeze sau pentru că nivelul de informație este foarte mare, din acest 12 milioane de bits pe secundă, multă informație este dată la o parte. În același timp mai avem un filtru care se numește distorsiune. Ce facem când primim o informație? O distorsionăm. Valența pozitivă a distorsiunii este că ajută foarte mult la creativitate, adică compilăm informații, găsim perspective. Este o funcție
prin care, într-adevăr, putem să modelăm sau cel puțin să ne imaginăm lucrurile nu în forma lor exactă. Partea negativă a distorsiunii sau zona de umbră este atunci când distorsionăm anumite comportamente, senzații sau amintiri într-o manieră care nouă nu ne este eficientă. Vă dau un exemplu, puteți să mergeți la un film de groază și în momentul în care ajungeți acasă și auziți o bătaie în cameră, aveți impresia că este personajul de la, cum să zic, filmul pe care l-ați văzut de la cinema. Deci ideea este ca și aceste distorsiuni în momentul în care apar sau când distorsionăm, putem să distorsionăm comportamente sau mai ales în comunicare, când apare această distorsiune, un cuvânt să reprezinte altceva decât reprezintă el în realitate. Adică felul în care noi l-am înregistrat să fie atât de distorsionat încât atunci când auzim o tonalitate sau o anumită expresie, în interiorul nostru să se activeze o anumită stare. Ce mai face mintea subconștientă? Generalizează informații. Adică cum? O pune pe categorii. Din fericire, foarte mulți dintre noi mergem pe culoarea roșie la semafor. Deci acesta este un exemplu de generalizare. Ne ajută foarte mult, într-adevăr, să respectăm niște cadre. Problema cu generalizarea este atunci când folosim aceste isme, socialism, totalitarism, marxism. Adică foarte multe lucruri în acest ism țin cont de această generalizare în care ajungem să folosim etichete de tipul unii, alții, întotdeauna, aceia, noi, adică apar aceste separări la nivel social și de cele mai multe ori conflicte. Deci când vine vorba despre generalizare, distorsiune și ștergerea informației, avem componentă pozitivă, adică de lumină, dar și această componentă de umbră. Toată informația pe care noi o percepem și voi o percepeți chiar și în momentul acesta, este o parte din informație, este ștarsă, alta distorsionată, generalizată și ajungem la filtrele de profunzime. Pentru că mintea subconștientă am povestit în modulul trecut, acolo avem timpul și spațiu, pentru că ea este atemporală. La nivel subconștient avem emoțiile, limbajul, amintiri, decizii și credințe de viață, limitative sau nu, metaprograme, valori și credințe, atitudini. Deci acestea sunt stocate la nivel subconștient prin intermediul acestor filtre. Informația, în momentul în care, uite, eu acum o comunic, a trecut prin subconștientul vostru și ajunge la nivelul minții conștiente, care mintea conștientă operează cam cu 128 de bits pe secundă. Pe teoria memoriei, 5-9 unități de măsură, cam atât putem din punct de vedere cognitiv să percepem, să aducem în conștient de fiecare dată. Reprezentarea internă pe care noi ne-o creăm despre un eveniment extern este creată prin intermediul acestor filtre. Deci informația la nivelul reprezentării interne este creată după ce a trecut prin mintea subconștientă. Reprezentarea internă, adică internal representation, creează o stare, adică o stare a noastră de spirit, care poate să fie una pozitivă, negativă, haideți să mergem pe aceste etichete, care ne influențează ce? Fiziologia, adică starea pe care o avem în momentul prezent. Unii dintre voi poate stau drepți în scaun, alții poate, de exemplu, s-au relaxat. Adică starea ne influențează felul în care reacționăm biochimic. Starea noastră internă generează comportamente, behavior, iar comportamentele duc la rezultate. Și acum apare partea interesantă în acest mecanism, respectiv ideea de proiecție. Ideea este că tot ceea ce noi percepem, și asta poate să sune puțin contradictoriu la prima vedere, este că este proiecția tuturor acestor informații depozitate la nivel subconștient. Adică voi în momentul prezent, ceea ce percepeți despre acest eveniment este proiecția voastră pusă pe el. După fiecare workshop, webinar, la începutul săptămânii, discut cu majoritatea dintre voi despre această temă și vă întreb cum vi s-a părut. Răspunsurile sunt diferite. Deci în momentul prezent suntem aici 17 persoane cu 17 reprezentări diferite despre ce se întâmplă, pentru că sunt 17 tipuri de proiecții diferite. Adică fiecare proiectează pe această prezentare ceea ce este la nivelul subconștientului său. Integrat, neintegrat, conștientizat sau nu. În funcție de emoții, în funcție de experiențe, în funcție de decizii, în funcție de ce îi se pare fiecăruia relevant. Acum,
Când noi proiectăm, proiecția se întoarce înapoi. Deci, ideea este că noi considerăm că ceea ce percepem într-un mod obiectiv. Ideea este că noi proiectăm, dacă vedeți acest desen cu ghilimele de rigoare în negru, este ca și cum noi am avea un videoproiector. Deci, informația paradoxal noi o punem pe lume, după care ea se întoarce înapoi către noi. De aici vine și această idee de percepția este proiecție și această maximă pe care o auziți iar și iar, în ideea că ceilalți oameni sunt oglinzi de ale noastre. În sensul ăsta sunt oglinzi. Pentru că noi ceea ce proiectăm pe ei se întoarce către noi. Și atunci percepția este proiecție, este că nimic nu este obiectiv. De aici vine. Adică proiecția este subconștientă, iar scopul, și aici ne ducem la webinarul trecut, este să integrăm mintea subconștientă. Adică ce este aici, la nivel de amintiri, credințe și valori, emoții, la nivelul minții conștiente. Adică cu cât integrăm mai mult din mintea subconștientă la nivelul minții conștiente, adică se creează o relație între aceste două dinamici, cu atât mai mult se schimbă natura proiecțiilor pe care noi o punem pe lume. Și ideea este că niciodată nu o să putem să nu proiectăm. Deci cât timp noi vom trăi și vom fi în viață, vom proiecta. Ideea este ce vrem să proiectăm pe ceilalți. Aici este de fapt miza. Și aceasta este iar o maximă cu nu există realitate obiectivă, ci doar percepție subiectivă, iar asta este doar o proiecție din interior. Deci ideea este de percepția este proiecție, vine de la Jung. Deci foarte mult, după cum ați văzut, ceea ce povestesc aici și facem în sesiunile noastre se bazează într-adevăr, vine din această școală jungiană, pentru că cred că multe din conceptele în sine terapeutice se trag din, cum să zic, din scrierile sale și din ideile pe care le-a promovat. Și atunci, cum menținem traumele? Prin validarea proiecțiilor. Deci noi în momentul în care ne validăm proiecțiile iar și iar, nu facem altceva decât să ținem acel rezidu emoțional în sistemul nostru nervos. Și acum lucrurile devin din ce în ce mai interesante și anume ce proiectăm. Proiectăm persoane. Adică o proiectez pe mama, pe tata, pe bunicul, sora, adică toate figurile noastre de autoritate și nu numai, le putem proiecta pe ceilalți. Și aici vă dau un exemplu. Și nu exagerez, cred că 90% din formările în care eu am fost, fiind foarte puțini bărbați, 90% din timp eu am fost proiecție pentru soț, tată, bunic. Deci nu a fost, cum să zic, formare sau terapie de grup în care eu, într-adevăr, să nu activez ceva în colegele mele, în sensul de multe ori de furie, neplăcere și așa mai departe. Știți prin ce? Prin intonație și ton. Am fost într-un grup terapeutic la un moment dat. Era un grup de vreo 20 de doamne, cred că mai era un bărbat. Am intrat în acel grup. La primul workshop am deschis microfonul, am vorbit, cred că nu mai mult de 3 propoziții și a deschis o colegă microfonul și a spus așa: mie nu-mi place, eu nu o să am vreo relație cu tine, nu o să am o relație cu tine niciodată. Nici nu o cunoșteam, nici nu știam cine era, deci mă văzuse de un sfert de oră, 20 de minute. Am înghițit în sec. Long story short, după 18 săptămâni, a venit deznodământul a fost când treci la mine prin oraș și aș vrea să bem o bere. Te invit să bem o bere. Ce s-a întâmplat? Și integrase proiecția soțului. Deci eu eram o proiecție a soțului prin tonalitate, intonație, felul în care vorbeam. În momentul în care și-a reglat proiecția cu soțul, nu am mai avut absolut nicio problemă cu mine. Iar eu am fost în acel workshop, cred că din 18 săptămâni, cred că vreo 8, țineam proiecții din când în când pentru 2, 3, 4 colegi de ale mele cu ești ca tata, trezești furie în mine, trezești frică în mine, în felul în care tu vorbești. Deci proiectăm persoane. Proiectăm trăsături proprii. Adică proiectăm calitățile noastre pe ceilalți, iar ceea ce nu acceptăm ca fiind posibil să fie prezent în noi, respingem. Acum vreo, probabil 10 ani, am ținut un workshop și este un test al lui P.T. Barnum. Acesta era iluzionist și nu numai. Și testul acesta a constat în următorul lucru. Lunea am luat toate descrierile din horoscop, și pe pozitiv și pe negativ, și am compilat, am făcut un profil, cam de 2 pagini, mi-a ieșit,
Numai că în descriere am pus numele persoanelor care mi erau în workshop. Și le-am spus așa, acesta este un profil de-al vostru personal, l-am gândit, este o caracterizare și o să vă rog să dați o notă de la 1 la 10. Și mi-a ieșit o medie, cred că pe o grupă de vreo 10 oameni, de vreo 9,5. Și la final le-am zis, descrierea este identică. Deci, pur și simplu, au avut un șoc, pentru că și încărcasem foarte mult ideea asta, este despre tine acest lucru, l-am gândit. Și acceptaseră tot ce era pozitiv și ce nu era negativ, era pe principiul treaba asta este despre alții. Și atunci acesta este conceptul de umbră pe care Jung, tot de la Jung vine, în ideea că umbra este ceea ce noi nu acceptăm și respingem la noi. Și aici haideți că am pus un filmuleț, pentru că e foarte interesant să vedeți cum umbra se manifestă la copii. Deci, dacă vreți într-adevăr să vedeți cum ne speriem de propria noastră umbră, uitați-vă la filmulețul acesta, nu cred că are sunet. Stați că scot lavaliera. Sunet. Deci, așa, acesta este și conceptul de vedere psihologic. Adică atât de mult ne speriem de ceea ce noi nu acceptăm la noi, încât, într-adevăr, este foarte periculos. E foarte periculos uneori să ne întâlnim cu propria noastră umbră. De ce este periculos să ne întâlnim cu propria noastră umbră? Pentru că este posibil să găsim lucruri care nu ne plac. Deci, proiecția trăsăturilor, proiectăm calități, nu acceptăm, este de obicei în umbră și asta este nevoie să fie integrat. Deci când aducem în conștient ce nu acceptăm la noi, atunci ajungem să avem o mai mare flexibilitate și în felul acesta legăm cu maxima lui Terențiu că tot ceea ce este omenesc nu mi este străin. Ajungem ce altceva mai proiectăm, relații din trecut. Deci relația părinților noștri sau relația pe care noi am avut-o cu părinții noștri. De exemplu, acesta este iar la fel un soi de maximă sau citat, că de obicei noi ne însurăm cu mintea sau ne mărităm cu mintea noastră subconștientă. Deci de cele mai multe ori partenerul va pune accentul pe umbra noastră, adică pe tot ceea ce noi nu acceptăm în noi. De-aia și motivul pentru care partenerul ne scoate în general din minți, pentru că ne pune la treabă. Adică partenerii de multe ori ne oglindesc acest lucru. Și ce căutăm să facem de cele mai multe ori în relații? Să rezolvăm relația din trecutul nostru. Adică de obicei, dacă, de exemplu, noi nu am primit securitate sau un aspect din relația cu unul dintre părinți, de obicei căutăm să o reglăm în relația cu partenerul nostru, adică de aici apar aceste idei. Trebuie să fii într-un fel, să faci într-un fel, pentru că la nivel subconștient căutăm să rezolvăm această proiecție, adică proiecția pe care noi o avem cu unul dintre părinții noștri sau relația pe care noi am văzut-o dintre ei. Dar bineînțeles că pot să fie și alte relații, pentru că putem, de exemplu, să proiectăm relația noastră actuală, relații de ale noastre din trecut. Relații de prietenie, relații de amiciție, relații profesionale. Deci relațiile rămân la nivel subconștient, cele ajung să fie iarăși proiectate iar și iar. Ce mai proiectăm? Traume relaționale. Acestea sunt rănile relaționale, rănile emoționale. Chiar există o carte în acest sens: trădare, nedreptate, abandon, respingere, umilire. Și aici vă dau un exemplu. Ajungi la muncă, îi dai cu bună ziua colegului din dreapta, el este disociat în lumea lui, nu știu, s-a certat cu cineva dimineață, nu știu, și a pățit și el ceva prin lumea lui. Și dacă, de exemplu, în sistemul nervos, la nivel subconștient, ai o traumă de respingere, o să zici, ia uite-l mă, s-a ajuns, sau pe bune, chiar așa, nu mă bag în seamă. Ce ajung să fac? Păi dacă eu am trauma de respingere și îmi creez o poveste, un narativ pentru faptul că el nu mi-a răspuns, ce fac a doua zi? Nu-i mai dau eu bună ziua. Ce o să facă colegul? Nu o să răspundă nici el cu bună ziua. Atunci eu ce o să fac? O să-mi întăresc ideea că el are ceva cu mine. Până când poate persoana vine și spune, dar ce ai pățit? Și tu începi să-i zici, păi uite, te-ai ajuns, nu mai dai cu bună ziua și nu știu ce turuim noi acolo, pentru că uite ce ai făcut acum o săptămână. Și omul zice, păi nu am auzit, real nu am auzit. Și de aici vine, de exemplu, această resemantizare legată de traume, că oamenii au doar comportamente. Adică un om s-ar putea într-o zi să nu ne dea cu bună ziua și acela este un comportament. Nu a vrut să ne trădeze, să ne nedreptățească, să ne abandoneze, să ne
respingă, să ne umilească, ci omul a avut un comportament. Și aceasta este o formă de a resemantiza foarte puternic ideea de traumă. Pentru că uneori, dacă noi avem această traumă sau această rană la nivel subconștient, vom căuta, haideți să nu spun pretexte, că poate sună destul de puternic, dar vom căuta să ne validăm povestea din subconștientul nostru. Ce mai proiectăm? Experiențe și situații prin ce? Prin distorsiuni cognitive, care sunt generalizări toți, întotdeauna, gândirea alb-negru, stânga sau dreapta, ori așa, condiționări, dacă o să fac X sau dacă, uite, mi se întâmplă X, sigur o să pățesc Y. Deci formele acestea sunt proiectate și ele ajung să fie percepute și să mențin. Proiectăm emoții, proiectăm furie, tristețe și toate celelalte emoții, fie că sunt pozitive sau negative, iar atunci când noi proiectăm aceste emoții, ele vor magnetiza emoții similare. Adică dacă eu proiectez furie sau agresivitate, șansa ca eu la un moment dat să identific oamenii care sunt agresivi sau furioși, care ei vor reacționa cu furie la adresa mea, este substanțială. Și aici iar vă dau un exemplu. Asta acum foarte mulți ani, cred că vreo 18 ani, eram la o petrecere, cred că de Revelion, și eram acolo cu o persoană care avea așa următorul comportament. Consuma alcool de 2 ori pe an, de sărbători, de Paște și de Crăciun. Când am ajuns acolo pentru prima oară, tatăl respectivului tip a spus așa: să nu iasă afară din casă pentru că e foarte agresiv. Eu, neavând agresivitate la nivel de sistem, nu am înțeles foarte bine la ce se referă, dar mi-a creat așa un soi de anxietate. Pe la 3 dimineața, deci mi-aduc aminte pentru că a fost așa, pentru mine șocant, ieșim să luăm țigări. Și acum mi-aduc aminte, o benzinărie cam la vreo 300 de metri de casă, deci nu foarte departe. Ajungem la benzinărie, luăm țigări, ne întoarcem acasă și mai aveam până în scara blocului, vă spun, cred că 20 de metri. Era un bulevard și acum văd, deci mi-a rămas traumă în sistemul nervos treaba asta, n-am cum să o uit, făceam stânga și intram în scara blocului. Vin 2 tipi din față, în relație cu mine. Unul cred că mă atinge foarte ușor pe geacă. Nu vă exagerez, merg în față, mă întorc, tipul ăsta era de gât cu acel tip undeva în șanț, luându-se la bătaie. Deci am crezut că nu e adevărat. În fine, a trecut momentul, ne-am împăcat, ne-am urat la mulți ani, am ajuns acasă, ne-am trezit, tipul așa era dimineața, umflat. Deci atât de multă agresivitate și furie avea în el, încât pur și simplu o căuta acolo unde nu există. Adică de asta a fost și șocul, pentru că asta este acest tip de rezonanță se întâmplă când noi suntem agresivi, furioși sau când simțim frică. Magnetizăm emoții similare. Ce mai proiectăm? Decizii limitative. Despre ce? Despre absolut. Despre bani, despre sănătate, corp, oameni, viață, sexualitate. Și ce sunt deciziile limitative sau credințele limitative? Negații, îndoieli, comparații. Deci în momentul în care spun nu pot, șansa să-mi validez la nivelul percepției, proiecția că nu pot, nu știu, că banii se fac greu, șansa să percep acest lucru se va întâmpla din punct de vedere al dinamicilor pe care eu le creez, și atunci ceea ce fac este să-mi validez iar și iar proiecția pe care eu o pun pe lume despre despre lucruri pe care îl proiectez, care poate să fie legat de absolut orice lucru. Și acesta este un exemplu. Dacă o persoană care percepe lumea ca fiind un loc înfricoșător, proiectează frică, magnetizează frică și are decizia limitativă, oamenii sunt periculoși. Deciziile limitative de obicei se interoghează la nivel subconștient cu când ai decis asta, și răspunsul de obicei când suntem într-o stare de conexiune cu noi ne vine automat și ne trezim că dăm răspunsuri la care nu ne-am imaginat vreodată. În sensul de, nu știu, 6 ani, 7 ani, 10 ani, 3 ani, sau poate chiar transgenerațional, poate uneori subconștientul să ne ofere informația cu o anumită decizie de viață, poate să vină transgenerațional pentru că a fost împrumutat de la părinți sau de la bunici. Resemantizăm decizia limitativă, eliberăm emoțiile negative, renegociem trauma, oamenii periculoși dispar pentru că de fapt nu erau reali, ci erau doar în imaginația noastră, pentru că proiecția este un mecanism al imaginației.
Deci cum erau acei oameni periculoși? Practic erau magnetizați. Noi magnetizam credința și emoția pe care o aveam. Proiecția se schimbă, percepția se schimbă, reprezentarea internă se schimbă, starea se schimbă, comportamentul se schimbă, rezultatele se schimbă. Deci noi în momentul în care integrăm aceste proiecții despre mama, despre tata, decizii limitative, emoții, adică facem subconștientul conștient, proiectăm lucruri diferite, ajungem la rezultate diferite. Cum sunt integrate proiecțiile? 3 întrebări. Prin reformularea judecății de valoare la persoana întâi. Adică cum este asta despre mine? Adică ceea ce eu vorbesc despre alții. Spun cum este asta în interiorul meu. Și uneori răspunsurile pot să nu vină foarte ușor, mai ales dacă noi proiectăm pe alții ceea ce noi nu acceptăm că am putea să facem. De exemplu, cum nu vreau să fie asta despre mine. Sau când fac și eu același lucru cu mine și cu alții. Deci integrarea proiecțiilor se face atunci când noi judecăm pe cineva, să întoarcem judecata respectivă la persoana întâi. Ideea cu proiecțiile, și asta este provocarea, este că sunt non-liniare. Adică noi când judecăm de aici, poate să vină din lateral aceeași proiecție într-o altă formă. Adică mă pot afla în trafic, stau în mașină, judec pe cineva pe stradă sau la trecerea de pietoni sau un coleg de trafic și mă trezesc că ajung la muncă și șeful are o abordare agresivă față de mine sau mă judecă pentru ceva ce am făcut sau nu știu, mă trezesc că am un conflict cu un prieten sau acasă. Deci proiecțiile nu vin din același loc. Asta este provocarea cu ele. E ca și cum arunc o minge în față și ea vine undeva din lateral sau din spate. Ideea este că atunci când ne asumăm proiecțiile și spunem că sunt despre noi, și asta vom discuta data viitoare în ultimul webinar al acestei serii, ne punem la cauză. Pentru că dacă eu atrag problema în interiorul meu și spun cum fac eu această problemă, am și soluția tot în interior. Pe când dacă eu împing problema și o îndepărtez de mine, împing și soluția. Adică soluția, dacă este în exterior și eu resping problema, resping și soluția implicit. Dacă eu atrag problema în interiorul meu și spun cum fac eu lucrul ăsta, șansa să găsesc un răspuns din interior este substanțial. Când ceilalți sunt de vină și proiecțiile sunt puse pe oameni, soluțiile sunt la oameni. Și dacă nu vreau să găsesc soluția în mine, este posibil să aștept, cum povesteam data trecută, toată viața ca oamenii să vină și să spună ok, tu ai dreptate sau lucrurile stau în felul acesta. Și din acest motiv, proiecțiile sunt greu de asumat și integrat. Pentru că ne validează modelul pe care noi îl avem despre lume. Deci ideea este că aceste proiecții sau felul în care au fost ele, cum să spun, integrate la nivelul minții noastre subconștiente, ne creează mecanismele de apărare. Adică în acest fel noi negăm, evităm, ne apărăm și ne fundamentăm credințele pe care noi le avem exact prin aceste forme repetitive. Și de cele mai multe ori noi atunci când ne simțim în buclă, adică de ce mi se întâmplă mereu același lucru mie sau cum ajung în situația asta, este pentru că proiecția la nivel subconștient nu a fost integrată. Adică ceva din interiorul nostru se repetă în buclă pentru faptul că nu este adus la nivel conștient. Și atunci nu există să nu mai proiectăm, aceasta este provocarea, însă ne putem schimba natura proiecțiilor. Deci miza cu proiecțiile este să ajungem să avem reacții de răspuns diferite. Adică în loc să mai răspund, de exemplu, nu știu, am senzația că oamenii, nu știu, mă resping sau, nu știu, creează abandon sau nedreptate sau trădare sau umilire, să pot să văd un comportament, să zic, ok, omul ăsta a avut un comportament, nu-mi place acest comportament, dar am șansa să răspund diferit la ce mi se întâmplă. Deci, asumarea proiecțiilor înseamnă să avem reacții diferite, reacții de răspuns diferite care să ne creeze stări diferite. Și aceasta este o maximă pe care v-am repetat-o tot legat de proiecții și de asumarea spectrului proiecțiilor în plus și în minus. Vine din cartea lui Viktor Frankl, în care spune că am ajuns să-l cunoaștem pe om
așa cum este, creatura care a inventat camerele de gazare de la Auschwitz, dar este și creatura care a intrat cu demnitate în ele, spunând Tatăl nostru sau Shema Israel. Deci ideea este că acesta este capacitatea de unde vrem să ducem până, adică care este natura proiecțiilor pe care noi vrem să o punem în lume. Putem să vedem într-adevăr că omul este un animal atroce sau putem într-adevăr să vedem și valența lui pozitivă. Cum putem să ajungem la această, să zic, în acest punct, integrând proiecțiile pe care noi le punem pe lume. Încă două maxime, sau cel puțin încă o maximă care vine din direcția lui Jung, care spune că niciun copac nu poate să crească până la rai, adică coroana sa nu poate atinge raiul dacă rădăcinile sale nu ating iadul. Adică în momentul în care noi integrăm umbra, putem să facem loc și luminii. Adică una fără alta nu este posibil. Când noi respingem proiecțiile din noi și considerăm că ele nu sunt valabile și nu sunt despre noi, ce facem este să respingem posibilitatea de schimbare și felul în care noi practic reacționăm la relațiile cu cei din jur, la situațiile pe care le întâlnim. Pentru că aceste lucruri sau, cum să spun, tot fondul care creează proiecțiile este depozitat la nivelul minții noastre subconștiente. Este o temă destul de complicată, pentru că tendința este să facem, și am această, vedeți, idee de a pune un deget în față, dar și această metaforă, când stau cu un deget în față, 3 sunt îndreptate către mine, adică când eu spun oamenii îți de vină, în același timp 3 sunt spre mine și de fapt e posibil ca eu să fiu de vină. Și este un, haideți să spunem așa, un act complicat uneori de a spune, bun, cum am făcut eu situația asta să fie prezentă în viața mea când persoana X chiar m-a greșit. Și știți foarte bine cum stăm în sesiuni și zic, ok, cum poate să fie asta despre tine? Și cu greu la un dat ajungem, da, pentru că eu am permis lucrul ăsta, pentru că n-am văzut și în felul ăsta ajungem să ne punem la cauză, să ieșim de la efect, dar uneori vine într-adevăr cu multă rezistență. Pentru că este foarte greu uneori să acceptăm că ceea ce noi am trăit sau trăim sau vedem este magnetizarea subconștientului nostru. Adică subconștientul nostru a magnetizat exact ce avea nevoie să magnetizeze pentru a rezolva niște teme foarte vechi. Și este greu de digerat treaba asta, e foarte greu de acceptat. Eu când am auzit prima oară, deci experiența mea cu proiecțiile a fost așa. Când cineva mi-a arătat că eu proiectez și m-am prins de ce fac, 7 luni n-am fost om. Pentru că nu pusesem ceva în locul proiecțiilor, adică să înțeleg și cum să funcționez dacă nu proiectez. Și a fost destul de interesant, adică 7 luni nu am putut să mai fiu funcțional, pentru că nu știam cum să funcționez în afara proiecției, în felul în care eu făceam proiecții. Era o disociere, nu înțelegeam, m-am speriat când mi-am dat seama de treaba asta. Deci când am aflat treaba cu proiecții, n-am fost om, am zis. Pentru că am zis așa, chiar așa fac. Și atunci, într-adevăr, a fost un moment destul de complicat. Cred că majoritatea, știți ce rezistențe aveți când vine vorba să întorc către voi experiențele pe care voi le trăiți și să vă întreb, ok, cum este asta despre tine, când ți s-a întâmplat, cum ai atras-o, hai să vedem. E un topic complex, complicat, pentru că absolut tot ce punem noi în lume proiectăm. De asta zic, dacă voi vedeți ca lucrurile să stea diferit, haideți să nu zic că mă las de meserie, dar promit că nu știu, o să fac, nu știu, o să fiu mai atent data viitoare, dar eu nu am găsit vreun exemplu în care teoria asta să nu fie validă. Nu am găsit. Așa că dacă voi acum aveți vreun exemplu, dau o bere, dau un box, dau ce vrei tu, da, bere, câtă bere vrei tu.
Dar să găsești, știi? Adică să-mi dai un exemplu, să spun, bă, se invalidează. Așa că aceasta a fost teoria, astăzi am reușit, uitați, wow, fără 20, nu am terminat la fără 5. Așa că haideți să dezbatem dacă simțiți nevoia să veniți cu experiențele voastre aici. Legat de percepția este proiecție și cum tot ceea ce noi experimentăm este oglinda subconștientului nostru pusă pe lume. Eu n-am o validez. Gata, am scăpat, deci mai sunt 16. Eu zic că se validează într-adevăr, dar că putem avea o discuție foarte lungă vis-a-vis de punctele în care se validează și punctele în care devine ultra discutabil la manieră perfectă. În sensul în care dacă acceptăm această condiție ca fiind sine qua non, da, cu toții proiectăm, cu toții manifestăm. Dar cu toții manifestăm. Eu manifest ce pot eu, ce înțeleg eu și ce simt eu. Tu manifesti ce înțelegi tu, ce poți tu, ce simți tu, da? La un moment dat, câmpurile astea n-au cum să nu se interpună. Infinitul are posibilități infinite, da? Deci mergând pe premisa că da, într-adevăr, proiectăm, manifestăm, you name, sunt 1000 de cuvinte pentru același principiu, da? De acord, fine. Dar la un moment dat există o intersecție, iar câmpurile nu pot fi literalmente full match forever and ever, perfect match. Vor trebui să existe discrepanțe. Iar aceste discrepanțe sunt cele care fac probabil continuu mai multe probleme decât cele care sunt într-adevăr on perfect match. Și acel perfect match poate să fie și negativ, poate să fie iadul pe pământ, da? Ce proiectăm noi. Exact, despre asta este. De fiecare, diferența este că dacă interferăm cu un rai pe pământ la un moment dat. Da. Care, în ciuda beneficiilor, potențialilor beneficii, să ne dea peste cap universul. Da. Dar am o mică porțiune de mismatch. Știi cum este? Că ok, poți să zici, băi, da, ok, pot să proiectez lucruri. Deci, eu pot, de exemplu, să am un specific. Să spunem specific de codependență. Dacă eu accept această proiecție și acest fel de al meu de a fi, eu pot să trăiesc foarte bine cu treaba asta, chiar dacă este o proiecție care știu că nu, cum să zic, care teoretic nu ar fi, hai să spunem așa, neapărat tocmai pozitiv. Adică ideea este cum mă împac, adică cum îmi integrez eu aceste lucruri și mi-accept aceste zone din umbră, despre asta este vorba. Adică poate la un moment dat să zic, băi, eu am o mai traumă pe respingere. Mă, eu o înțeleg și poate o să-mi ia 30 de ani să o rezolv, motiv pentru care eu învăț să funcționez cu această umbră în mod conștient, să le zic oamenilor, băi, tu când îmi spui treaba asta, bă, să știi că eu am o problemă foarte mare, fug de acasă și nu am capacitatea să-i fac față. Adică mi-a toată viața să rezolv ceva, o problemă de genul ăsta. Dar una este când eu înțeleg care mi este specificul și reușesc să trăiesc cu acel specific al meu și reușesc în relația cu ceilalți să negociez, adică să găsesc un teritoriu comun, și una este când eu nu știu că am acest specific în mine și ajung în situații iar și mă întreb de ce sunt acolo. Asta este diferența. Adică noi ajungem să negociem noi cu noi în raport de ceilalți în funcție de specificul acesta al nostru. Adică nu putem să integrăm toate proiecțiile sau să le curățăm pe toate, dar cu cât ne este mai clar ce ne face nouă bine și ce nu ne face bine, ne punem măcar într-un discurs mai conștient în raport de ceilalți. Despre asta este vorba. Pentru că este foarte posibil și poate și voi ați experimentat să te întâlnești la un moment dat cu binele. Haideți să vorbim pe teoria atașamentului. Poți să ajungi într-adevăr să cunoști o persoană cu atașament sănătos și să ți se pară plictisitoare și să nu poți să construiești relație cu ea dacă tu ai atașament anxios și ai nevoie de o persoană care să te evite. Deci nici nu recunoști ce e bine pe lumea asta. Înțelegi? Adică atât de mindfuck poate să fie. Adică binele apare în viața ta și zici, bă, l-am întâlnit pe unul sau pe unul. Bă, e boring, îmi spune ce simte, nu se bagă în chestii, nu îmi face mie jocul psihologic, nu vine să valideze, să fac o dramă.
Sigur nu ține la mine, mă respinge. Nu intră în poveștile din capul tău, dar nici nu recunoști că ăla are atașament sau are atașament sănătos. Despre asta este vorba. Deci ai dreptate, putem să ne întâlnim cu raiul, cu ghilimele de rigoare și să nu știm ce să facem în momentul în care îl întâlnim. Nu știm, adică chiar nu știm. Mulțumesc, Adi. Cu drag. Da, l-am întâlnit eu în noiembrie, așa, Bogdan. Da? Nu e așa? Deci, Da. și nu e funny, știi? Adică zici, și mă suna și eu ziceam, azi n-am chef de nimic, vreau să stau cu mine. Și zicea, ok, vorbim mâine. Și eram, what the fuck, cum adică vorbim mâine? Nu te deranjează că nu vorbim până mâine? Exact, și o problemă, adică te apuci și suni, devii anxios, te ia cu alea, știi? Și omul zice, păi nu, că eu sunt ok în viața mea, nu am o problemă dacă vorbim mâine și nu facem un tantrum emoțional și nu apare o disperare astăzi. Când în mine e respingere sau abandon și celălalt zice, nu e problemă, ne auzim peste 3 zile, apare red flag, adică omul ăsta nu vrea să fie cu mine. Poate că vrea, dar zice, da, să respect opțiunea, că și eu dacă vreau să stau 3 zile nu trebuie să dau raport. Deci, așa este. Deci, asta e cu proiecțiile. Sau, nu știu. Da, ești mai vedere sau? Poftim? Păi nu, că nu înțeleg cum s-ar valida, adică nu înțeleg cum s-ar valida, știi? Microvalidează acolo. Cum? Păi cum se microvalidează? În principiu și alții proiectează pe lângă tine, da? Deci păi tu da. Bun, îți integrezi ce ai de integrat, îți proiectezi la manieră ultra pozitivă. Totul se întâmplă 99,9% în perioadă, la maniera proiecției tale. Și apare un punct 1% care nu e pe proiecția mea, e pe proiecția ta. Câmpul tău, câmpul meu, nu interferează la un moment dat. Este imposibil. Nu cum să fie în perfect match. Deci avem un Dar noi nu vorbim de perfect match, pentru că noi proiectăm unii pe alții constant. Adică nu există la un moment dat proiectele să dispară. Explicăm că n-am înțeles ce să invalidăm aici. Nu, în sensul că noi nu avem cum să nu proiectăm. Asta era ideea, să invalidăm. Da, n-am perceput eu. Asta era ideea, adică dacă ceva poate să funcționeze fără proiecție, adică asta spun, că eu n-am găsit ceva să nu fie proiecție. Adică să zici, asta este total obiectiv, nu este proiecția mea. În sensul ăsta spuneam, să nu se valideze mecanismul. Adică tot ceea ce eu pun pe lume este al meu, nu este ceva, hai să spunem așa, da. Bun. Mulțumesc, Dunie. Vezi? Proiecții. Proiecția mea, proiecția ta. Avem temă să invalidăm. Bun. Ce experiență mai aveți voi cu proiecțiile? Sau cu această teorie, cu această idee? Cum simțiți? Cum a fost pentru voi, de exemplu, să vă recunoașteți proiecțiile și să vă dați seama că proiectați? Eu v-am zis, pentru mine a fost groaznic. Eu credeam că eu știu cum stau lucrurile. Și când mi-am dat seama că tot ce gândesc eu era în mintea mea și că eu vedeam lucrurile în felul ăla, am zis, cam nasol. Groaznic a fost. Dar după aia a fost bine. Pentru că, așa cum spunea Jung, dacă vrem să ni se întindă așa rămurelile spre rai, avem nevoie ca rădăcinile să atingă și partea noastră de umbră, adică ce nu acceptăm despre noi. Și proiecțiile, într-adevăr, sunt despre asumare. E foarte mult despre asumare. Proiecția este foarte dificilă pentru că înseamnă să întoarcem tot către noi. Cum am creat eu situația asta în existența mea? Pe cine am proiectat eu aici? Pe mama, pe tata, pe bunicul? Ce am proiectat eu aici? Traumă? Ce emoții am proiectat? Ce credințe am proiectat? Păi nu știu, că voiam să evit nu știu ce. Păi din evitarea respectivă am ajuns să trăiesc tocmai acea situație. Deci asumarea proiecțiilor înseamnă într-adevăr să vezi. Da. Te rog, Au.
Fix asta voiam să... În primul rând, salutare tuturor. E prima oară când vorbesc cu vocea și nu scriu. Asta voiam să spun și eu, că pentru mine, cred că asumarea a fost cel mai dificil lucru. Iar noi, de acum 7 ani, de când am Când început... când ne-am cunoscut. Da, la câteva, știi, cred că și în feedback-ul pe care l-am dat și care este pus pe site, mie mi-a rămas acolo, după câteva ședințe, mi-a rămas întipărit. Am spus la un moment dat o frază și tu mi-ai descifrat fraza respectivă, mi-ai decodificat-o și mi-ai spus multe lucruri care se aflau în spate. Pe moment, ăla a fost pentru mine extrem de un moment foarte periculos și aveam de ales, știi, fight or flight. Să te contracarez, să mă ridic de la masă, să plec. Eram la Starbucks-ul de la Vitan și pe moment chiar mi-a venit. A zis, du-te, mă, pui mei, cu prostiile tale sau să le accept. Și mă bucur că am avut curajul, dar a venit ca și instinct când ți-am spus, ok, hai să dezvolți. Și îmi aduc aminte acum câteva, asta e recentă cu percepția de proiecție de anul trecut, cred că cel puțin la mine a venit, anul trecut a ajuns la mine și am simțit pe moment cam același lucru pe care l-am simțit și acum 7 ani, în care nu eram sigur dacă înțeleg corect și la fel, ok, dezvoltă, te rog. Și mi-ai explicat și, da, asumarea cred că e cel mai dificil lucru pentru fiecare, să își recunoască faptul că avem aceste umbre și e greu să le accepti. Pentru că, ok, avem o proiecție față de lume că lumea este, nu știu, rea, totul se întâmplă, știi, împotriva voinței noastre. Noi trebuie să ne luptăm, știi, vorba aia românească, mă scuzați de expresie, ne pișăm împotriva vântului. Și simțim că totul e făcut parcă împotriva noastră. Și în momentul în care ne dăm seama că astea sunt doar proiecții, e partea proastă, partea dificilă nu e să identifici că astea sunt proiecții. Partea dificilă este să le accepti. Și să le acceptăm, să ni le asumăm. Asta pentru mine a fost cel mai dificil, pentru că știi, ești învățat o perioadă de X timp, da, în funcție de vârsta pe care o avem, aflăm anumite lucruri la o anumită vârstă și cumva ești învățat toată perioada aia să funcționezi pe acel sistem și care te-a dus până în momentul respectiv. Să știi că, uite, e frica aia de schimbare, care nu știi dacă e bună, dacă e rea, Păi exact asta spuneam, că ne validează modelul lumii. Dacă mie mama sau tata mi-a spus că lucrurile stau într-un anumit fel și așa le-am învățat, uite, mi-ai dat o idee acum, aș putea să fac un workshop proiecții de neam. Adică să vedem proiecțiile noastre ca popor, știi, pe care le avem așa auzite constant, știi, cu drobul de sare, cu toate poveștile. Deci ar merita să facem un workshop numai pe proiecții de neam pe care le-am auzit. Banii se fac greu sau știi cum e. O grămadă de povești de genul ăsta spuse despre sănătate, despre corp, despre sex, despre absolut orice. Am găsit la povești de neam, care asta e provocarea au. Sunt transgeneraționale. Adică sunt întărite de atât de puternic din generație în generație. Și mai ales eu, de exemplu, mi-am prins 2 străbunici. Am 3 generații în spate în care am auzit povești de neam. Și te trezești la un moment dat să zici, bă, de unde îmi vii mie? Păi dacă eu am crescut de 2 străbunici, îți dai seama cât de mult. Deci eu am putut să văd într-adevăr anxietate transgenerațională. Pe 3 generații în spate, ok, ăsta 4-a. Deci atât am prins. Deci imaginez de unde vine. Și îți dai seama, ai niște strategii în raport de aceste lucruri. Adică înveți să funcționezi cu proiecțiile respective pe care le ai despre lume, oameni și viață. Și dacă cineva îți dă proiecția aia jos, problema este că nu știi cum să funcționezi fără ea, ce să pui în loc. De asta e provocarea să ți le asumi. Adică eu cum mai îmi văd lumea dacă
bărbații, cum să zic, nu mai sunt periculoși sau femeile nu mai sunt periculoase sau, nu știu, anumite lucruri pot fi și ușoare pe lumea asta. Păi da, dar eu știu să fac cu efort lucruri, cu muncă, cu chin. Cum să fac ceva ușor? Ai o problemă reală să dai voie la așa ceva. Deci asta este problema, că o proiecție schimbă modelul lumii. Și de cele mai multe ori, anumite proiecții pot fi decizii limitative, adică negații. Ce ai voie, ce nu ai voie, ce e bine, ce nu e bine, ce e interzis, ce nu e interzis. Și când îți pică povestea din mintea ta, e ca și cum, știi cum, îți iau o linie de cod. Nu mai rulează, adică nu mai ai aceleași rezultate. Adică stai puțin, nu mai mă cert cu oameni, nu mai sunt trădat, oamenii nu mai sunt periculoși. Păi dacă oamenii sunt buni, eu nu știu cum să mă comport dacă oamenii sunt buni pe lângă mine și nu-i mai văd conflictuali și nu mai mă cer cu 10 oameni pe zi. Ce fac eu dacă în trafic nu descarc un frigider pe zi? În general, fix asta este reculul, pentru că te sperii pe tine la propriu când afli așa ceva, iar pe baza acelei sperieturi, frică, furie, anxietate, turn around, get back to your projection. Da, exact. Te întorci ca să te securizezi în sistemul tău de reprezentare. Adică, uite, vezi, noi ne-am întâlnit, făceam consultanță în organizații, că acolo ne-am întâlnit noi. Stai seama, a fost exact șocant. Chiar mi-aduc aminte discuția aia. Când ți-am pus într-adevăr oglinda, dar într-adevăr, știi, exact te uiți, așa fac ochii în cap în momentul de înghiți, insecte, apucă cu toate cele, pleacă de aici că ești periculos. Deci ce fac? Cum funcționez eu în momentul 2 acum? Dar uite-te, suntem aici, uite, 7 ani, știi? Adică au avut sens anumite lucruri de atunci. Dar vezi, e un act de curaj uneori, adică și asta înseamnă să poți să te uiți să zici, băi, s-ar putea să aibă dreptate și dacă întorc asta spre mine, s-ar putea să găsesc soluții în mine. Dacă voi lăsa proiecția asta pe lume, voi căuta soluția la lume. Și problema e că s-ar putea să nu vină niciodată, pentru că de la lume nu vine soluția, ci vine întărirea ideii proiecției pe care eu o pun pe ea. Și asta se va întâmpla iar și iar. Dacă eu, de exemplu, acționez din frică și proiectez frică și proiectez, iar, comparație, adică mă duc în relații sau într-o dinamică pentru că eu vreau să evit altceva în existența mea, șansa ca eu să mi se valideze proiecția care stă la baza acțiunii mele este foarte mare. Foarte des, de exemplu, când eu vreau să fac ceva din a evita ceva, mi se întâmplă exact ceea ce eu caut să evit, pentru că aia se va constela din punct de vedere al dinamicii cu celălalt la nivel subconștient. Când îmi schimb proiecția, se schimbă percepția. Ce îmi schimb? Am alt comportament în raport de ceilalți oameni. Asta, de exemplu, este foarte puternică și asta eu am, de exemplu, de fiecare dată când lucrez cu cineva, eu îmi verific proiecția la începutul primei sesiuni. Dacă proiecția mea este că omul nu reușește, nu intru în proces. Pentru că îmi dau seama că subconștientul meu va magnetiza lipsa de reușită a omului. Acum omul, dacă într-adevăr chiar nu vrea să iasă, știu că nu-i proiecția mea. Ok, sunt rezistențe, dar eu mă verific. Pentru că știu sigur că dacă proiectez că omul nu iese de acolo, eu nu o să pot să-l susțin, pentru că voi proiecta la nivel subconștient frică, îndoială, rezistență, ce povești am eu în capul meu. Și nu face saltul. Dar dacă proiecția mea la început este it's doable, se rezolvă, nu este absolut nicio problemă, atunci eu știu că dar s-o simt, adică nu este, ok, hai că văd. Nu. Dacă e cu hai că văd, se întâmplă fix ceea ce... Degeaba proiectează el că va reuși, dacă tu proiectezi că nu va reuși. Da, pentru că subconștientul magnetizează. Subconștientul chiar simte. Adică mintea subconștientă simte dacă, de exemplu, tu lucrezi cu cineva și omul ăla nu crede că ai rezultatul. Îi se validează. Exact. Dar dacă eu cred, dar omul, ok, nu vrea să facă schimbarea, nu mă pot pune împotriva voinței și dorinței lui de a face saltul. Pentru că fiecare trebuie puterea să fie la el și o să discutăm data viitoare. Adică dacă nu vrei să faci saltul, nu-l faci. Și nu are cine să te forțeze și nu are voie nimeni să te forțeze în direcția respectivă. Dacă nu vrei. Dacă vrei să lucrezi, atunci știi cum e. Vine unul ca mine și îți oglindește niște proiecții și atunci e munca, e travaliul în sine.
Dar altfel nu cred că funcționează. Adică partea cu proiecție, cei care fac meseria asta, cred că este o chestiune obligatorie. Adică cei care fac meseria asta trebuie să-și integreze de 2 ori mai mult ideea de proiecție decât o integrează oamenii care lucrează. Adică să-și asume ce pot, ce nu pot, cine sunt, pentru că altfel e foarte complicat. Da. Mulțumesc, mamă, de intervenție. Ajută când dăm acces la experiențele noastre, pentru că asta e ideea. Ne dăm seama că nu suntem singuri în provocările acestea. Și că fiecare probabil că a avut aceeași experiență de teamă, șoc, ce fac acum? Da. Ok. Alte întrebări, dacă mai sunt? Da, uite, asta e o idee. Să facem proiecții de neam. Chiar aș face asta, o chestie de proiecții de neam. Poate la decizii limitative, când o să fie ideea de workshop pe decizii limitative, acolo o să vină o serie și acolo o să facem decizii limitative legate de bani, de corp, de sănătate, de relații, de orice. O să fie o serie cu decizii limitative pe categorii. Și uite, acolo ar putea să fie decizii limitative de neam. De-astea, poveștile astea pe care le-am auzit din tată în fiu. Despre ce e bine și nu-i bine în viața asta. Da. Vreți să vă pun muzică de fundal? Dacă nu mai sunt întrebări. La coadă. Ne-am ajutat cu toții la coadă. Da, nu-i bai. Dacă nu mai aveți întrebări, vă mulțumesc. Sper că a fost ceva util în această idee de percepție proiecției. Un concept, repet, foarte puternic, greu de digerat, dar care face într-adevăr diferența. Poate să facă diferența în a ne pune la cauză. Adică tema de data viitoare, să ieșim de la efect, din poziția de victima celorlalți, societatea, oamenii X, Y, Z, și să ne punem la cauză și să vedem, ok, cum țin eu problema asta în momentul actual în sistemul meu nervos. Că suntem responsabili pentru noi în momentul actual. Așa că, dacă nu mai aveți întrebări, vă mulțumesc frumos și ne vedem săptămâna viitoare. Dragule, mulțumim și noi!